Astăzi vom face un top al jucăriilor cele mai de succes din toate timpurile. O industrie de 20 de miliarde de dolari. Chiar dacă un copil cu imaginație se poate juca și astăzi ore în șir cu o cutie de carton sau o soară și un băț, industria jucăriilor, cu bune și cu rele, este o prezență copleșitoare în lumea în care trăim. Din ce în ce mai sofisticate, din ce în ce mai specializate, uneori la limita absurdului sau chiar trecând de ea, jucăriile contemporane implică muncă de cercetare, tehnologii noi, procese de fabricație complexe, marketing agresiv și eficient. Iar în spatele bucuriei simple, neprefăcute și înduioșătoare pe care o jucărie o poate da unui copil, stau adesea cifre de afaceri uriașe. Barbie. Fițoasa și faimoasa păpușă Barbie a venit pe lume în 1959 ca o creație a soților Ruth și Elliot Handler, fondatori împreună cu Harold Matson al vestitei companii Mattel. Soții Handler și-au găsit inspirația uitându-se la fiica lor, Barbara, care la vremea aceea prefera să se joace cu păpuși cărora le atribuia roluri de adulți. Mama ei s-a gândit atunci să creeze o păpușă cu aspect de femeie adultă, o noutate pentru piața americană, unde existau doar păpuși tradiționale, cu înfățișare de fetițe sau bebeluși. În cursul unei călătorii în Elveția, cei doi au găsit și modelul, o păpușă de fabricație germană numită Bild Lily. Au cumpărat licența și au început să producă masiv faimoasele păpuși Barbie, cu înfățișarea unor tinere femei elegante, accesorizate cu zeci de toalete, animale de companie, mașini, case și alte dotări la modă pentru o tânără chic. Un întreg univers a fost construit în jurul lui Barbie. O întreagă poveste din care nu lipsește nici măcar idila cu Ken, iubitul oficial, care a intrat în viața ei în 1961. Cancanuri din lumea păpușilor. Firma Mattel a anunțat în 2004 că Barbie și Ken s-au despărțit, iar în 2006 că s-au împăcat. Deși în ultimii ani celebritatea și succesul de casă al lui Barbie sunt amenințate de păpușile Bratz, altă găselniță de succes, Barbie rămâne deocamdată cea mai celebră păpușă a tuturor vremurilor, în egală măsură admirată și criticată. Ce nebunie a fost și cu ăștia! Monștrișorii de buzunar inspirați dintr-o jucărie japoneză numită Poketo Monster. Erau niște creaturi hibride capabile de tot felul de acțiuni și care se luptau unele cu altele sub întrumarea antrenorilor. În afară de jucării s-au dezvoltat jocuri video, un serial de desene animate, dar și o serie de cartonașe cu personajele respective. Ca să nu mai vorbim de coperți de caiet, brelocuri, ornamente pentru pomul de Crăciun. Dar unde n-au ajuns Pokemonii ăștia? La noi, Pokémon Mania s-a manifestat în forma ei cea mai enervantă, pentru părinți, sub forma goanei disperate după autocolante cu Pokémoni care trebuiau lipite într-un album special. În alte țări, cartonașele cu Pokémoni au declanșat o adevărată isterie a colecționării. Copiii, cărora li se băgase în cap printr-un slogan parșiv că trebuie să-i aibă pe toți, ajunseseră nu doar să facă între ei schimb de poze cu Pokémoni, ceea ce era normal, dar să și vândă, cumpere pe sume mari, până la $100, exemplarele mai rare, ajungându-se până la situații în care directorii unor școli, pentru a pune capăt acestor tranzacții, au interzis copiilor să mai vină la școală cu Pokémoni la ei. Mulți dintre noi ne amintim de nebunia creată de această jucărie. Inventat de Erno Rubik, un arhitect maghiar, cubul puzzle a fost lansat pe piață în 1977, iar din 1978 până în 1982 s-au vândut mai mult de 300 de milioane de exemplare. Cubul Rubik a stat la originea unei întregi mode în domeniu, inspirând crearea a mai multe jucării bazate pe același principiu, dar de forme diferite, piramidă, sferă. Iar azi, la peste 3 decenii de la nebunia de atunci, mulți oameni încă mai îndrăgesc și păstrează pe birou sau într-un sertar cubul colorat care i-a încântat în copilărie.